vreau să vă spun că șoferul automobilului este membru a Partidului Moldova Mare. Acesta nu transporta materialele publicitare, ci le redistribuia. Adică deținea cu el absolut toate documentele confirmatoare a acestor materiale publicitare, de la factură fiscală cât și contract. Pentru cei de la guvernare, cred că a fost mare uimire să vadă că noi, Partidul Moldova Mare, nu încălcăm legea, respectăm legea. Noi, cei din Partidul Moldova Mare, într-adevăr suntem vocea poporului și pentru noi legea este sfântă ca și Biblia. Din păcate, prezentând toate materialele, șoferul a fost intimidat, șantajat, că îi se ridică mașina, că îi se confiscă tot materialul publicitar. Am fost nevoită să merg la fața locului și să asist la acest circ, unde a fost prezent și Serviciul de Informație și Securitatea Statului și ofițeri din Ministerul Afacerilor Interne și cel mai straniu că nimeni nu știa ce să facă, fiindcă la orice solicitare a lor noi le prezentam documentele confirmatoare. Pentru mine este straniu faptul că Comisia Electorală Centrală nu reacționează